Ziua copii, hai să începem ora. De-abia aștept să înceapă ora de sport. Trrrr. La revedere! Nu uitați să citiți capitolul 5 și 6 din cartea Robinson Crusoe, e bine? Bine, domnul profesor. Bun, la revedere! În sfârșit am început ora aia de sport. Copii, astăzi vom juca un meci de fotbal. Super, fotbal! Să înceapă meciul. Deocamdată stau pe banca rezervelor. Să vezi ce ți-o dau în cârcă. S-o crezi tu. Da? Bine. Ia! L-a omorât! L-a rupt în două! What? Nu se poate așa ceva! Aoleu! Un criminal! Un criminal! Liniște la toată lumea! Haideți, transformați-vă și nu vă mai prefaceți! Bine, șeful, ne-am transformat. Ce? YouTuberi? Tu! Ce? Nu mă omorâți și pe mine! Calmează-te! Va trebui să joci cu noi un meci de fotbal mortal, din cauza că mingea este făurită din metal. Și ați omorât un copil pentru asta. De ce ați făcut? Ca să-l facem mulțumit pe șeful. Dedo, Dip și cine e șeful? Nu-ți putem spune. Bine, vă promit că o să vă omor pe toți. Deși îmi plac toate aceste canale de YouTube. Dar, bine, nu vreau să moară și alți copii. Runda 1. Do versus Matei. Nu pot să cred că am făcut asta. Câștigătorul este Matei. Îmi voi răzbuna, fratele. Următoarea rundă este D versus Matei. Ia! Wow! M-am ferit. Nu. Bum. Următoarea rundă, Deep versus Matei. De mine sigur nu vei scăpa. Wow! Bum. Nu! Ricoșează înapoi mingea. Și direct. Bum! Nu se poate așa ceva! Mi-ai omorât toți ucenicii! Arată-te! Ți-a fost dor de mine? Cum se poate, Jimmy? De ce ai vrut să omori pe acei copii? Din cauza că în caz că nu știai, toți acei copii la tine din clasă sunt youtuberi și tu ești, așa că vreau să vă omor pe toți pentru a rămâne doar eu cel mai cunoscut youtuber din lume. Oh my god. Nu o să reușești! Ba da! Spune papa! Ia! Wow! Mingea trece prea mult! Prea mult! Ai grijă! Bum! Nu! Ține minte, Matei! Nu-i spune lui pălărie. Ce Haide, Matei, te rog, tresește-te din comă. Pe bune, chiar mai are rost să ne facem speranțe? Nu știu. Sper că mai trăiește. Ce se întâmplă? Ce se întâmplă? Matei, mamă, cu cine te-ai mai bătut la fotbal? Dar, mamă, nu m-am bătut cu nimeni la fotbal, a fost un meci de fotbal mortal. Am omorât toți youtuberii de povești animate. Matei, mamă, nu știi, ți-ai luat o minge în față prea tare și ai căzut în comă. Atâta tot.
Bă, mamă, cum adică atâta tot? Matei, mamă, n-ar fi mai bine să te culci un pic? Nu mai vreau să mă culc, vreau să merg acasă. Bine, hai acasă. Nu cred că a fost o coincidență, știu foarte bine ce am văzut și ce am trăit. Probabil a fost un puternic impact emoțional. Sper să nu se mai întâmple așa ceva evenimente ciudate. Stai, vreau să mă uit pe calculator dacă mai există, dacă mai trăiesc youtuberii aceia. Ce? Nu se poate așa ceva. Cum? Toți youtuberii pe care i-am omorât, toți au postat în ziua asta, în această zi. Cum se poate așa ceva? Cum au reînviat? Bine, poate n-ar trebui să mă mai gândesc la asta. Cred că a fost doar un vis.